Iată că am ajuns și la Vlogmas 10 și ultimul Vlogmas din Craiova. Dimineața a început cu o vizită la Biserica Madonna Dudu. Se spune că în acele locuri pe vremuri era o livadă. Un negustor evreu trecând pe acolo a văzut ceva lucind într-un dud. S-a urcat să vadă ce este și a găsit o icoană pe care a luat-o acasă ca să o vândă. Însă a doua zi icoana a dispărut și a găsit-o din nou în dud. Și tot așa câteva zile la rând, până s-a decis construirea acestei biserici închinate icoanei. Am intrat să vedem arhitectura și picturile, apoi am continuat plimbarea la târgul de Crăciun în aerul rece al dimineții. Pentru că observasem din drum roata panoramică de lângă Teatrul Marin Sorescu, ne-am întors acolo ca să avem parte și de această experiență. Roata a fost construită în Olanda anul acesta. Are 40 de metri, iar în centru are un ecran LED de 3 metri unde sunt proiecții video. Apropo, roata are 200.000 de LED-uri. Este deschisă, deci ai vizibilitate foarte bună de sus. Un bilet costă 30 de lei. Are o capacitate de 140 de persoane, dar este puțin probabil să se ocupe toate locurile. Dacă vrei să simți întreaga experiența târgului, merită să te urci în roată să vezi orașul de sus. La coborâre poți să te dai în carusel, în ciocar sau în alte aparate care te rotezi pe toate părțile. Iar ne-am uitat cât va rezista o fată cu telefonul în mână în drumul din aceste aparate și surprinzător a reușit să-și facă poze fără să-i cadă telefonul. Apoi la coborâre ne-am întors la târgul de Crăciun, eram în piața William Shakespeare unde este roata panoramică și la 5-10 minute de acolo, de mers pe jos, este piața Mihai Viteazul unde este zona Creiasa Zăpezii, unde ne-am și întors tocmai la timp pentru aprinderea luminițelor. Și dacă în timpul zilei te poți bucura de decorațiuni, în liniște și fără atâția oameni și găsești un colțișor tot mai bun de făcut fotografii la tot pasul, seara este cu totul altă poveste, pentru că se umple de oameni, efectiv e o mulțime, dar merită pentru că luminițele astea te transportă așa într-un tărâm de poveste, însă este foarte ușor să te rătăcești așa de grupul tău, cum mi s-a întâmplat și mie datorită acestei aglomerații, dar nu e o problemă atât de mare și ca să te încălzești, pentru că chiar se face destul de rece seara, poți și să stai la un vin fiert sau poți să patinezi, dacă știi să patinezi este patinoarul în zona Creiasa Zăpezii și multe alte activități. Vă las aceste imagini și ne luăm la revedere din Craiova și vă aștept la Vlogmas 11.